Scoate mâinile din buzunar că-ți roade unghiile! Le-am scos, tată. Ce-i cu tine aici? Am venit să-ți cer niște bani că trebuie să mă duc cu o fată să-și tudă pisica. Adică vrei să spui că tu nu ai bani? Ba da, dar de ce să strâng banii mei când pot să stric banii tăi? Vine aici! Stai, nu da! Te voi învăța cea mai importantă aptitudine pe care o poate dezvolta omul pe pământul ăsta. Wow, eu zic să mai stăm să ne cunoaștem mai bine. Puteți să zici să iau un loc. Dar de ce ești așa crispat? S-o rup placajul de la scaun când m-ai aruncat pe el și mi-a intrat piciorul în fund. Lasă că n-are nimic, ăsta e subțire. Pe vremea mea prindeam obuțe de tank cu fundul ca să ne salvăm familiile și amantele. Să știi că mă simt mai bine acum. Știam eu că poți să-ți revii. Îi mai greu un puțin la început până ți se așează mațele, dar după aia merge. Da, frate, ai dreptate. Știi ce carte e asta? Cum să înțelegi femeile volumul 1? Nu, e codul nescris al bișnițarilor, scris într-o carte. Pot să-l citesc? Nu, că n-avem nevoie de el. Atunci de ce l-ai? Începând de azi, eu sunt măta, eu sunt tactul, eu sunt femeia pe care o doare mereu capul, eu sunt cel care te va introduce într-o lume plină de misterii ale antreprenoriatului stradal. Mai repet o dată, te rog, mămico, că să mor eu dacă mă înțelegi ceva. Te voi învăța să devii bișnițar. Mamă, ce tare! Mereu mi-am dorit să fiu bișnițar. Dar ce e la bișnițar? Adică faci afaceri și faci bani. Îmi plac afacerile. Odată am făcut și eu afacerea, erau 3 băieți și au zis că îmi dau 2 lei fiecare dacă îmi iau o fustă pe mine și mă urc în pom. Păi și te-ai urcat? Îți dai seama că m-am urcat. Câte 2 lei de la toți 3 băieții am făcut 5 lei în ziua aia. Cum să nu mă urc? Dar știi că ți-au dat bani și fustă doar ca să te urci în pom să-ți vadă chiloții, nu? Normal că știu că da, el a luat banii la fraier și nici măcar nu mi-a luat chiloți pe mine. Dar văd că deja te pricepă bișnițăreală. Ce te încuraja să devii bișnițar? Păi aveam un joc în copilărie foarte cunoscut prin zonele astea. Haideți, bă, să ne jucăm un joc. Puneți toți mâinile aici. 1, 2, 3 și cine nu devine bișnițar, mă, să-i cu... Și atunci m-am decis că nu vreau ca mama mea să devină femeie ușoară, iar eu vreau să fiu bișnițar. Da, știi că măta e cea mai mare din sudul României, nu? Da, dar n-am măcar jumătate de plan să iasă dacă cealaltă jumătate e parașută. Atunci ai venit în locul potrivit pentru că în acest video te voi învăța cum să devii bișnițar și la sfârșitul acestui video voi veni cu tine să văd dacă faci față la prima ta bișnițăreală. Super! Pot să mă duc să fac niște pipi? Poți să vinzi pișat? Nu. Atunci nu. Prima regulă, nu cumpăra ce nu poți vinde. Dar vreau să fac un pipi. Nu îți ocupa timpul cu lucruri pe care nu le poți vinde. Pot să respir. Aia da, aia poți face pentru că ești valoros dacă ești în viață. Dar mai rar ca să nu faci prea mare risipă. Pot să mă duc să-mi cumpăr un corn, că mi-e foame. Ai bani? Da, am 2 lei, pot să mă duc să-mi iau? Nu! A doua regulă. Un bișnițar nu cumpără nimic pe banii lui. Păi și atunci pe ce bani cumpăr? Împrumuți bani de la cămătari, că în prieteni și în bănci nu poți avea încredere. Dar și dacă am un prieten cămătar, ce fac? Un prieten cămătar e ca un picior de lemn cu care a prins focul la grătar. Te ajută și el, dar nu te ajută la ce ai tu nevoie. Dar dacă eu am nevoie să aprind focul? Tu că vorbești cu mine, taci! Dar... Dacă taci, să taci! Gata, tac! Așa, să nu-ți mai o gura aia, că deja mă scos din sărite. Ce vreau să spun este că... Unde am rămas? Povesteai despre cum o să mă faci tu pe mine mare bișnițar. Asta aș vrea, dar îți dai seama că e posibil să nu reușesc, că bișnițăreala nu-i pentru oricine. Adică nu-i poți spune unei pisici să latre. Ai dreptate. Nu poți să-i spui unui politician să nu mai fure. Da, mare dreptate. Nu poți să-i spui unui polițist că gleznele goale îl fac mai autoritar. Am înțeles ideea, pot să mergi pe departe. Încearcă să-mi vinzi telefonul ăsta să văd cum te descurci, să știu de unde să încep. Mai ai alt telefon la tine? Nu, n-am. Să zicem că eu sunt o fată frumoasă și tu ești un băiat în căutare de o fată frumoasă, bine? Ok, dar dacă caut o fată frumoasă, la ce îmi trebuie un telefon? Taci numai acolo că începem. Da, ceau, bărbate, nu mă sun și pe mine, te rog un pic, că nu știu unde mi-a pus telefonul. Vai, dar eu n-am telefon, că i l-am dat la Minodor. Oh, la fix te-am nimerit că am un telefon de vânzare pentru tine cu 200 de lei și poți să-mi păstrezi numărul după ce mă suni. Îți dai seama că-l cumpăr. Mersi frumos, doamnă. Cu plăcere, fraiere. Cum vorbești, mă, așa cu mine? Unde-i, mă, duduia aia cu telefonul, că nici măcar nu merge? Mamă, ce fac când o prind?
Eu am fost duduia aia. Bă, dă banii înapoi până nu-ți fac genunchi la tibie. Da, ai zis să-ți vând telefonul, ți l-am vândut. Tu erai. Da, bă, eu eram. Oricum am știut că tu ești, de-aia l-am cumpărat. Doar nu crezi că ai reușit să mă păcălești. Oh, nici măcar nu-mi imaginez că pot păcăli un așa mare maestru al afacerilor la sub braț. Dar cum am descurcat? A fost binișor, nu? Pentru idee ai nota 7, pentru deghizare ai nota 2, pentru vrăjală ai nota 3, pentru vânzare ai nota 0. Dar cum a cea mai mică notă la vânzare? Că ți l-am vândut. Mi l-ai vândut pe bani falși, prostul naturii. Ce? Acum nu mai fă pe deșteptă cu mine și hai să te învăț cum să faci adevărata bișniță reală. Învață-mă, maestre. Ridică-te din genunchi că aici nu ești nici la curve, nici la popa, deși îți cam același lucru. Privește și învață cum să faci o bișniță reală. Băiatul, vrei să cumperi un telefon? Nu vreau. Vezi? Ți-a plăcut? Ce? Că n-ai făcut nimic. Nici măcar nu am cumpărat telefonul. Nu, dar ți-am furat ceasul. Cum ai făcut asta? Stai un pic, eu nici măcar n-am ceas. Ba da, aveai. I-am zis la măt acum vreo 2 luni să-ți facem surpriză cu un ceas și de fapt îl port eu. Nu ți l-am dat niciodată. Ți-am furat ceasul dinainte ca tu să știi că ai ceas. Wow! Degeaba că n-ai cum să te pui cu mine, că eu oricum sunt cu 2 luni în fața ta. Ca bișnițar trebuie să fii mereu cu un pas înainte. Te rog, ia-mă sub aripa ta. Da, ce mi-e o găină? Și oricum și dacă aș fi găină, tot nu te-aș lua sub aripă. Eventual te-aș lăsa să-mi stai pe ouă. Te rog, învață-mă și pe mine. În primul rând, un bișnițar tot timpul trebuie să... Alo? Am cea mai bună ofertă pentru voi, vino repede să vezi. Trimite o poză mai bine, să nu vin până acolo degeaba. Și tu ești culmea, știi că nu știu să fac poze, dar stai că-ți fac repede o pictură și îți trimit prin curier. No bine, hai că aștept să-mi trimiți. Mă, tu ești cretin? Vii odată să cumperi sau arunc la gunoi. Stai mă, nu arunca, că venim acum. No, pruncule, hai că avem de făcut o bișniță reală. Tot ce face Eusebiu și tu ești bișnițar. Eu nu îți dau, păi decât să le arunc la gunoi, mai bine le vând la băieții ăștia. Gata cu discuțiile, hai să vedem acolo ce ai de vânzare. Ioti aici un sac de moloz. De aici prea minotor, e timpul să facă prima lui afacere. Dar nici măcar n-ai apucat să mă înveți. Cum nu? Care a fost prima regulă? Dar nu mai știu. Bă, tu ești tâmpit? Care a fost primul lucru pe care ți l-am spus? Ai zis să scot mâinile de buzunar că mâncă unghiile. Nu prima regulă. Nu compara ce nu poți vinde. Bravo, ticule! No, poți să vizi mai departe un sac de moloz. Asta e foarte grea. Gândește-te bine înainte să faci o mișcare greșită. Îl cumpăr, frate, cât vrei pe el. Habar n-am crezut că o să-l cumperi. Dăm 50 de lei, că bine o fi. Dăm 50 de lei. Eu am zis că e afacerea ta, dar sper că nu dai 50 de lei pe un sac de moloz. Dăm numai 50 de lei, că vezi tu. Poftim. Mersi. Băi, Eusebiu, n-ai să-mi dai și mie 50 de lei, că trebuie să-i dau la omul ăsta. Îți dau, frate, poftim. No, ține ăștia 50 de lei înapoi și ție țineți 50 de lei pe sacul de moloz. Mersi, fraiere. Cum ai putut să dai 50 de lei pe un sac de moloz? Păi, dar n-am dat. Cum n-ai dat, că ai rămas cu sacul de moloz? Păi tu mi-ai dat 50 de lei. El mi-a dat 50 de lei pe care ți-am dat ție înapoi și apoi ăia 50 de lei ai tăi i-am dat lui. Am rămas și fără datorii și cu sacul de moloz. Ai uitat a doua regulă. Un bișnițar nu face niciodată afaceri pe banii lui. Sunt mândru de tine. Acum îmi dai niște bani să mă duc cu fata aia să-și tundă pisica? Sigur că-ți dau, frate. Îi meriți. Poliția, nu mișcă nimeni. Dar tot polițai nu-i ceea ce pare. Îi moloz în sac și lui îi dau doar niște bani împrumut. Urmărim acel sac de 2 luni de zile. Sunt droguri de mare risc. Am primit acest pont că îl putem găsi aici. Minodor, înainte să-l cumperi, te-ai uitat ce este în sac? Nu. Paștele mătii, Minodor. Uite aici 50 de lei, mulțumim pentru pont. Vă pup, domnilor, cu gleznuțe goale.